Salutare fraților, bine v-am regăsit la un video de Unturned, sau mai bine zis la un nou video de Unturned, pentru că n-am mai postat de o grămadă de timp și vreau să-mi cer scuze pentru asta, așa că haideți să trecem la treabă. Ne vom juca pe servere online, dăm aici la internet. Și sunt o grămadă. Hai să luăm mapa asta. Da, pentru că mapa e bună. Join. Și vreau să vorbim în acest timp pentru faptul că n-am postat atâta timp. Au fost o grămadă de teste la școală și a trebuit să învăț și chestii. Dar acum m-am întors și voi face niște gaming. Și dacă nu vă place, apoi nu știu ce o să vă mai placă. Ok. Se pare că suntem pe plajă și sper să găsim un... Stați puțin să mă uit la ceva, totul e în regulă. What? Anti-cheat? What? Ciudat. Atunci hai să dăm single player. Pentru că coi îi place normal. Ok, play. Acum eu stau pe telefon. No. Așa. E Shift Run. Doar știți, sigur ați jucat Unturned. Dacă va ajunge la 0 mâncarea sau viața sau apa, sunteți practic morți. Uite acolo în oraș, hai să mergem acolo. Dar sper să nu dau de zombie. Și vreau să vă zic că da, filmez de pe un laptop. E ok laptopul. O să-mi iau și eu un laptop pe la sfârșitul anului, aproape de vacanță, pentru că nu vreau să-mi iau acum. O să-mi iau de Crăciun, presupun, un telefon mai bun. Sau așa zic eu, dar depinde de părinții noștri, adică Moș Crăciun, părinții noștri. Adică în fine, toată lumea știe că Moș Crăciun nu există. Și eu nu mai știu cum, așa. Lol. Băi, așa. Eu nu vreau să dau de niciun zombie, adică dacă văd vreun zombie... Oh, shit. Sal, ce faci? Dă-i, bă! Dă-i! Nu mi-a luat nici măcar unul. Au, shit. Bă, dacă damage îmi dă 30 ceva. Ram președinte. Unde fugi, taică? Da, sângerez. Mai bine mă duc kamikaze banzai în el. Kamikaze banzai. Shit, what off. Ok. Văd ceva acolo. De obicei, dacă n-ai o armă sau ceva, bine, baza militară. Dacă n-ai un melee weapon sau ceva de genul la tine, practic ești mort. Măcar o armă sau un melee ceva, ești mort dacă n-ai așa. Trebuie să mă strecor la mașina aia. Dar peste tot zombie. Sal, ce faci, mă? Bine, boss. Ce aia? Fugi! Hop. Bine. Nu! Du-te, bă! Du-te, bă! A, în același loc m-a spamat.
Eu vreau să merg acolo sus. Nu știu cum pot să intru acolo, pentru că am văzut un nightstick acolo. Și un ăla de polițist. Dar nu pot să intru, pentru că e fucking imposibil dacă n-ai ceva la tine. Da, bine, gamerii care ei au intrat, dar în fine. Ia să vedem. Hai să ne plimbăm cu mașina. Mere. Ăla-i mere. Hai să o parcăm. Ăla-i. Am parcat-o. Nu perfect, dar... Salut. Dă-i. Nu. Să mort. Nu mai puteam să mă mai mișc. A, eram blocat în ăla. Trebuie să mă mai gândesc. Văcuțe, uite o văcuță. Vino în cafă. Mu și ție. Muie. Văd acolo un sat. De ce am vrut să sap? Bine, mă. De ce am vrut să zic sat, habar n-am. Dar zombie acolo. Gata, știu pe unde să mă duc. Stați puțin să verific dacă totul e în regulă. Totul e în regulă. Așa. Return. Și stați puțin, așa, să merg aici. Cloud. A, tot e ok. Eu știu pe unde merg, dar mie să nu mai ia zombiul ăla de acolo. Ăla urâtul, țiganul ăla. Dacă am găsit ceva melee, măcar melee. Nu zic o armă foarte bună, un melee ceva, să... Dacă aud zombie, e cam rău. Dacă eu nu în casa asta, îmi dau suicide. Yep. Bă, dar ce aveți, bă, toți cu mine, bă? Hop, ăștia vor să mă mănânce, mă scuzați. E imposibil să nu găsesc ceva în casa asta, la. Îmi voi da Ce terminal? Da. Clear all, așa. Mersi. Da. Trollolololo. Ce dracu e asta? Clear all. Yes. Execuție. Ce Dumnezeu? Bă, dar n-ai pot să scap de asta? Așa. Pe bune, deci mor și mor în continuu. Să spuneți în comentarii ce jocuri vreți să încerc. Adică să-mi spuneți și o să... Voi îmi spuneți în comentarii ce jocuri vreți să încerc și eu o să le încerc. Știu că auziți mouse-ul. Dar asta e. Bă, da, știam eu o zonă cu puțin zombie, dar... Uite, asta e. Nu e asta. Asta e. Hai să curăț zona cu mașina. Ce dracu! Fugi, bă! Așa, fugi! Du-te, bă! Așa, fugi! Ce Dumnezeu! Veniți încoacă, vă curăță Chichician. Chichician am ratat. Ui! Ieși, urcă-te sus. Nu vrea să urce sus. Fugi!
duce, dacă nu găsești ceva aici să mor, să mor. Fugi, bă! Hai să iau ATV-ul ăsta și să fug, hai! Bine, nu cred. Am dat double F. Păi cred că am filmat destul azi, nu cred că o să mă mai joc, doar dacă îmi ziceți voi. Așa că ăsta a fost episodul de azi, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să dați share și să-mi spuneți în comentarii dacă vreți să mai fac episoade de genul. Și noi ne auzim data viitoare.